Bună seara! Bun găsit, dragilor! Suntem aici cu voi în această sâmbătă seară. Eu și Ana, două femei, la fel ca voi. De ce spun la fel ca voi? Pentru că fiecare dintre noi este unică, extraordinară și imperfectă. În această seară am ales să deschid seria poveștilor de încredere cu o persoană tare dragă mie, pe care o vedeți aici lângă mine. Numele ei este Ana Maria Pisică, una dintre persoanele pentru care viața a luat sau i-a dat aripi în momentul în care a ales să lucreze cu dânsa și pentru dânsa și să-și trăiască viața în armonie și echilibru. Pentru cei care poate încă nu ne cunoașteți, ne prezentăm un picuț, eu un picuț, Ana alt picuț. Eu sunt Cristina Popovici, sunt coach motivațională și mentor. Sunt aici ca să ajut femeile să-și reactiveze încrederea în ele și să-și schimbe mindset-ul într-un mindset de succes. Și am plăcerea să vă prezint pe Ana. O las pe dânsa să vă spună cine este. Bun venit, Ana! Bună seara, Cristina! Mulțumesc pentru invitație. Sunt tare recunoscătoare pentru că mi-ai dat această șansă să vorbesc în fața tuturor despre mine și evoluția mea. Și probabil că ăsta vine și ca un demn pentru ceilalți să-și dea voie să facă asta, să fie autentici și să aibă încredere în ei că totul va fi bine. Eu sunt Ana Maria Pisică. Da, pentru mine este o valoare foarte, foarte importantă să fie autentic. Sunt în vârstă de 33 de ani, sunt din București și m-am născut și am crescut până la vârsta de 23 de ani în București, după care am luat drumul străinătății, să spunem așa. Sunt de 10 ani în Austria, o țară care mi-a oferit foarte multă liniște, o țară în care mi-a oferit ceea ce eu aveam nevoie și ceea ce căutam. Și sunt foarte mulțumită aici unde sunt. Felicitări, Ana! Cred că la fel ca și Ana, multe dintre voi se regăsesc, au plecat din locuri în care s-au născut spre un trai mai bun sau spre acel loc care au crezut și au sperat că le vor da ceea ce au nevoie. Draga mea, crezi că ar fi fost posibil să primești ceea ce tu spuneai că îți doreai doar schimbând locul? Nu are legătură doar locul, țara, orașul unde trăiești, are legătură foarte mult ceea ce faci tu cu tine. Dacă alegi să investești în tine timp și, bineînțeles, energie, bani și toate celelalte resurse pentru a putea crește. Din punctul meu de vedere, tot ceea ce eu fac de câțiva ani este o investiție și cred că asta este cel mai bun lucru pe care tu poți să-l faci pentru tine personal și care are cea mai mare valoare, pentru că tot ceea ce înveți îți rămâne ție pentru totdeauna. Nimeni nu poate să-ți ia ceea ce tu deja ai învățat. Se poate asta, bineînțeles, că oriunde, dar contează să-ți dai voie să faci asta. Eu am realizat și am conștientizat că văzând așa foarte mult pe Facebook, pentru că dacă sunt în acest proces de evoluție și de dezvoltare personală, îmi apar foarte multe chestii legate de asta. Foarte multe filmulețe sau materiale sau orice, workshop-uri și așa mai departe. Și am observat că oamenii sunt interesați de acest domeniu, dar mulți dintre ei cred că nu conștientizează că dezvoltarea personală nu are legătură numai cu cărțile pe care le citești. Indiferent dacă ți le cumperi singur sau dacă le primești cadou sau indiferent în ce condiții ajung la tine, cărțile sunt foarte bune, dar dezvoltarea personală înseamnă lucru cu tine, înseamnă să intri acolo adânc în sufletul tău și să-ți vindeci ce ai de vindecat.
cu toții am trecut prin tot felul de dificultăți. Ținând cont că suntem din România, mulți dintre noi, probabil cei care ne urmăresc acum, eu m-am născut chiar în timpul Revoluției. Lucrurile atunci erau foarte ne la locul lor, să spunem așa, iar cei care s-au născut în timpul comunismului știu mult mai bine decât știu eu care au fost timpurile atunci. Și să vrem sau să nu vrem, am atras foarte multe din poporul nostru și din cauza asta sau din acest motiv consider eu că noi ar trebui să căutăm cât mai mult direcția evoluției noastre, să investim în noi, în cunoașterea noastră, pentru că avem foarte multe convingeri limitative ca și popor, avem foarte multe, probabil, traume care le-am preluat, indiferent din ce motiv, dar atunci când cauți în tine, alături de dezvoltarea personală și de un mentor, pentru că de unul singur poți să faci foarte multe lucruri, dar poate că durează foarte mult sau dacă nu ai ghidarea necesară, nu știi de ce se întâmplă anumite lucruri cu tine și nu înțelegi și atunci este posibil să vrei să te oprești. Dar dacă ai un mentor, el știe ce să facă cu tine, să te îndrume, să te ia de mână, bineînțeles că nu face în locul tău absolut nimic, prin toate suferințele prin care treci singur, dar dezvoltarea personală înseamnă și durere. Și pentru asta trebuie să fii curajos, trebuie să-ți dai voie să faci asta, să treci prin durere, pentru că altfel nu poți să vindeci ce ai de vindecat. Fiecare știe mai bine ce anume are nevoie. Exact. Ăsta este punctul meu. Așadar, draga mea, este minunat. Tu ne spui că, de fapt, viața este un proces de transformare. Viața fiecăruia dintre noi este un proces de transformare, nu? În care, la un moment dat, indiferent de unde locuim sau unde vom locui sau unde decidem să mergem mai departe, ne întâlnim cu acea parte din noi pe care avem moștenită, împrumutată, așa ne-au crescut și toate celelalte convingeri care pot veni la pachet, ne întâlnim cu acea parte din noi pe care am ținut-o prăfuită și ascunsă ani de zile și acea parte ajunge să ne privească față în față, nu? Și când ne privește față în față acea parte, avem două soluții. Una, nu o vedem, nu auzim și mergem mai departe. Știți cum? Ca acel cal care vede drept înainte doar și nu se mai uită pe părți. Sau a doua soluție, ne oprim, întoarcem oglinda spre noi, avem curajul să ne uităm în acea oglindă, să vedem cine suntem cu adevărat și să căutăm sprijinul cuiva care în acest proces să ne facă drumul mai ușor. Pentru că, de fapt, ce face un mentor într-un proces? Te ia din punctul A și te duce în punctul B. Oricum tu vei ajunge în punctul B mai devreme sau mai târziu. Dar cred că nu este același lucru să ajungi în punctul B în X timp decât în X la puterea 4-a. Așadar, tu vrei să spui că dacă eu am toate cărțile astea în spate care le am și mă pun în fiecare zi cu câte o carte, în fiecare zi, eu nu reușesc să îmi schimb mindset-ul, să am încredere în mine, să trăiesc viața pe care mi-o doresc? Nu reușesc? Citesc toate cărțile astea, mă uit la toate filmulețele, mă uit la toate motivele care le găsesc. Poți reuși, dar într-un timp mult mai lung și poate nu înțelegi foarte bine ce se întâmplă cu tine. Și atunci ai senzația, ai impresia că e momentul să te oprești, pentru că te doare și nu știi de ce. Și nu vrei să ieși din zona de confort foarte ușor, dar dacă ai un mentor, te împinge cumva să faci asta. Și indiferent cât este de greu, ai acolo susținere și ai voie să faci asta. Și este un lucru foarte, foarte important. Eu am făcut și psihoterapie, de-aia spun că eu am început tot procesul ăsta de mult timp. Chiar am făcut 1 an jumate aproximativ. Și acum pot să văd care este diferența între psihoterapie, care este diferența să ai un mentor și bineînțeles că ambele te pot ajuta, dar dacă tu îți dai voie să faci toate astea. Dacă nu, nimic nu aduce rezultatele la care tu
te aștepți sau vrei sau le dorești, sau indiferent cum. Așadar, un proces cu un mentor, să spunem că un proces de coaching, reprezintă distanța cea mai scurtă de a merge de acolo unde ești în acel moment, în momentul în care îți dorești să ajungi. Putem spune asta? Bineînțeles. Eu pot să dau acum un exemplu legat de filmele motivaționale. Eu mă uit foarte mult și în această direcție și chiar din primul moment în care am început să fac asta, în timpul filmului am avut o reacție la care nu m-aș fi așteptat niciodată și n-aș fi știut ce se întâmplă cu mine dacă nu eram în acest proces de dezvoltare, de evoluție și dacă nu aveam atât de multe cursuri și ore 1-la-1, ședințe cu un mentor. În momentul în care am avut acea reacție la care nu mă așteptam, am știut să o gestionez. Iubitul meu era lângă mine și s-a speriat atât de tare încât a vrut să cheme salvarea, s-a gândit că poate e nevoie de mai mult de atât, dar am știut să gestionez situația și, bineînțeles, având un mentor, am putut să-i scriu după scena respectivă ce s-a întâmplat și a putut să-mi explice mult mai multe detalii, în așa fel încât să stau liniștită că este un proces, este normal să treci prin asemenea întâmplări. Iar dacă nu ai un mentor, diferența este asta, că poate te uiți la un film, poate ai un impact, nu știi ce se întâmplă și nici după aceea nu poți înțelegi ce s-a întâmplat, pentru că nu ai ghidare, iar poate până când vei citi următoarea carte sau vei vedea următorul film sau următorul curs gratuit sau orice altceva, va dura foarte mult timp și probabil că tu deja uiți din ce s-a întâmplat atunci și nu poți să înțelegi probabil chiar totul. Așa este, draga mea. Mi-amintesc când mi-ai scris și mi-amintesc cu câtă liniște ți-am răspuns și câtă liniște am simțit după, în cuvintele tale. Pentru că, de fapt, tu aveai nevoie să știi că ceea ce trăiești este ceva normal, că este parte din proces, că tu ești ok, că eu sunt ok și că împreună putem merge înainte și că vei găsi soluția potrivită exact în momentul în care tu vei fi pregătită. Și cred că toți căutăm, de fapt, liniștea sufletească și a avea lângă noi pe cineva care să ne spună: sunt acolo, nu contează ora, nu contează ziua, eu sunt acolo. Și tu ești ok, eu sunt ok. Pentru că uneori ne speriem de emoțiile noastre, ne speriem de reacțiile noastre și, cum ai spus mai înainte, nu știm să le gestionăm. Tocmai aici este acel minus care de multe ori noi citim 3 cărți și în loc să facem un pas înainte, ne afundăm mai tare și nu mai știm încotro să mergem. Și ni se întâmplă că atunci ne se pune o ceață așa pe ochi și spunem: și acum ce fac? Am atâta informație, ce fac cu ea? Așadar, dragile mele, dragii mei, dați-vă voie să citiți, faceți tot ceea ce este necesar pentru voi. Însă aveți încredere când simțiți că o persoană poate fi lângă voi, aveți încredere să vă deschideți. Și amintiți-vă că toți suntem imperfecți. Nu există perfecțiunea. Toți suntem unici. Toți suntem extraordinari. Și când vă dați voie să fiți imperfecți, unici și extraordinari, totul se schimbă, totul revine la echilibru. Mulțumim, dragilor! Sunt aici fete dragi, suflete minunate cu noi și așa frumos spun, zice, radiați, sunteți minunate, străluciți. Cred că avem o lumină bună. Strălucim, mulțumim, da, și voi străluciți. De fapt, ochii pe care voi ne vedeți. Eu aș vrea să mai adaug ceva, dacă îmi dai voie. Tot așa, din experiența mea, am observat cât de important este să fii și într-un grup de susținere. Eu am făcut multe ședințe individuale de care este nevoie pentru a te elibera de tot ce ai tu de eliberat, dar grupurile de susținere sunt la fel de importante și asta pentru că uneori sunt colegi de ale tale în grup care vorbesc despre anumite experiențe, situații trăite și reflectezi asupra spuselor și îți dai seama că poate și tu ai avut o experiență asemănătoare și te poate ajuta să gestionezi mai bine situația, să înțelegi mai bine ce s-a întâmplat și cu tine.
A fost o experiență foarte, foarte importantă pentru mine. Acum de curând, o colegă dintr-un grup a povestit un vis. În momentul în care a povestit visul respectiv, de care nu știa exact ce s-a întâmplat, de ce, cum și în ce fel, am avut o reacție foarte, foarte ciudată și mi-am dat seama că aceleași visuri, într-o oarecare măsură, le-am avut și eu în copilăria mea. M-am dus direct acolo. Am început să întrebure corpul, nu știam exact ce se întâmplă, dar la fel am avut pe cineva care să aibă grijă de mine, să fie alături de mine, să-mi explice că sunt lucruri normale, pentru că atunci am realizat că ceea ce mi se întâmpla mie în copilărie era ceva foarte normal. Iar la câteva zile distanță de la acest grup, de la acea sesiune, am avut exact aceeași experiență și nu într-un vis, în realitate. Și la fel a fost foarte important pentru că am știut ce se întâmplă cu mine și am putut să gestionez foarte bine situația. Iar în momentul respectiv am făcut o promisiune foarte mare pentru mine, copilul meu interior și, bineînțeles, pentru Dumnezeu. Numai când ai atât de multă ghidare și când ai atât de multe cursuri și sesiuni și evoluție și creștere, poți să-ți dai seama ce se întâmplă cu tine. Asta este un lucru extraordinar de important. Și atunci te simți în siguranță. Așa este. Așa e, draga mea. Așa e. Atunci ne simțim în siguranță. Ne simțim în siguranță când știm că suntem înțeleși, când știm că este cineva acolo care nu ne judecă, care ne oferă un spațiu plin de confidențialitate și încredere. Pentru că, așa cum spuneai mai înainte, draga Ana, în afară de lucru cu un mentor sau cu un coach sau cu un specialist în domeniu, și lucru în grup este extraordinar de important. Pentru că în grupurile normal sunt mai mult grupuri de femei, deși se lucrează și în grupuri mixte foarte bine, atunci se echilibrează și energia. În aceste grupuri noi ce facem? Oglindim și ne oglindim. Este atât de frumos că asculți o poveste, cum spunea draga Ana, asculți o poveste și te identifici. Dar de ce? Pentru că noi ne atragem pe energii. Dragilor, totul este energie. Nu întâmplător, cei care veți asculta acest interviu, veți găsi ceva cu care veți rezona. Nu întâmplător, cei care lucrați cu mine sau cei care lucrați în compania Anei, în grup, vă se întâmplă același lucru. Aici rezonez cu ceva. Face click și acel click nu are preț. Uneori avem ani de zile în jurul unei provocări, ca să nu spun probleme, și de ajuns să facem un click, poate oglindind în cineva o anumită întâmplare și să ne rezolvăm, ca să spun așa, o parte din viață. Să punem o piesă din acel puzzle de care noi avem nevoie, să o așezăm în locul potrivit și să putem înainta cu ușurință și bucurie. Pentru că, de fapt, viața este ușoară. Grea de facem noi. Prin concepții, prin decizii luate sau decizii neluate, că și astea sunt decizii atunci când nu ne hotărâm, și prin ceea ce noi hotărâm să punem aici, în mindset-ul nostru, în mintea noastră. Tu ai observat diferențe în gândirea ta înainte de a începe să lucrezi cu tine și după ce ai lucrat? Diferențele sunt uriașe. Modul meu de a gândi, conștientizările pe care le am foarte des, poate am conștientizări și aproape zilnic. Bineînțeles că tot acest proces pentru unii poate să fie mai lent, pentru alții poate să fie mai rapid. Asta nu contează, cred că contează să-ți dai voie să fii în proces. Asta este cel mai important lucru, să ai încredere în tine și în proces, că o să ai și rezultate, fără să pui presiune. Eu sunt un om destul de nerăbdător, așa. Nu-mi place să aștept foarte mult și când am intrat în primul curs, am intrat cu gândul de a-mi găsi vocația, de a ști ce să fac pe plan profesional mai mult. Am intrat cu gândul ăsta, dar am ieșit cu o bogăție imensă legată de sufletul meu, pentru că, de fapt, eu nu am descoperit vocația mea, eu mi-am descoperit copilul meu interior și am lucrat cu mine și
și de aici au urmat mult mai multe alte cursuri și ședințe. Ce vreau să spun eu este că trebuie să ai încredere în tine, în primul rând, și în ceilalți din jurul tău, că nimeni nu te judecă, să nu-ți fie rușine, să cauți un coach, un mentor, un psiholog, indiferent fiecare cu cine rezonează. Nu este o rușine, nu se întâmplă absolut nimic rău dacă faci asta. Eu vorbesc la muncă cu colegii mei și eu le spun că eu fac asta. Se vede o diferență uriașă cum eram acum câțiva ani și cum sunt acum. Și rezultatele, bineînțeles că sunt palpabile și sunt foarte bune la locul de muncă. Și oamenii cumva, unii dintre ei se întreabă așa, dar oare ce ai pățit, ce s-a întâmplat cu tine? Dar, într-adevăr, evoluția asta și dezvoltarea personală te ajută. Spune-i Ceea ceva. ce tu lucrezi în interiorul tău se reflectă în exterior? Bineînțeles că se reflectă în exterior. Noi suntem energie și ei simt ceea ce se întâmplă cu noi. Dacă tu ești fericit, se vede și la exterior, se vede pe fața ta, indiferent dacă poate ești încruntat sau nu. Eu am aici un rid în frunte și bineînțeles că la început, până să mă cunoască, colegii mei tot timpul îmi spuneau: da, de ce ești supărată, da, de ce ești încruntată, ce se întâmplă cu tine? Tot timpul aveau impresia că eu am o problemă. Și le-am explicat că ăsta este doar un rid și nu am o problemă, dar eu mă concentrez foarte tare asupra lucrurilor pe care le fac și atunci este normal să se întâmple chestia asta. Dar acum am avut întrebări: dar de ce râzi atât? De ce ești așa de fericită? Și eu zic: dar nu sunt fericită, sunt doar normal bucuroasă, adică în sensul că nu am motiv să fiu foarte fericită, dar sunt bine și mulțumită cu mine și atunci îi văd lucrurile astea. Eu vorbesc la muncă cu echipa pe care eu mi-am creat-o de câteva luni și de dezvoltare personală într-o oarecare măsură, le spun anumite lucruri din ceea ce fac eu și au fost colegi care mi-au spus: măi, dar tu știi că eu mă duc acasă și mă gândesc la ce îmi spui și într-adevăr ai dreptate. Atunci pur și simplu când am auzit asta mi-a crescut inima în mine și am zis: dar eu chiar sunt un exemplu pentru voi și eu chiar îmi doresc să fac asta și sunt un exemplu pentru cei din jurul meu. Dacă înainte doar îmi doream asta, acum am conștientizat că într-adevăr așa este. Și bineînțeles că conștientizând acest lucru, că sunt un exemplu, atunci încerc eu să fiu bine cu mine și ei vor vedea asta. Și bineînțeles că dacă eu fac un lucru bun și ceilalți din jurul meu fac același lucru, pentru că eu sunt un exemplu. Eu nu pot să mă duc să cer colegilor mei din echipă: voi trebuie să munciți și să aduceți rezultatele de care noi avem nevoie dacă eu nu aș face asta. Eu fac asta în primul rând și ei o fac pentru că văd asta la mine. Și exact același lucru este și cu dezvoltarea personală. Sunt prietene care mă urmează, mai mult sau mai puțin, și îmi dă senzația că ceea ce fac pentru mine fac bine și cu asta ajut și pe ceilalți. Ce te motivează să continui să crești atât la nivel personal cât și la nivel profesional? Pentru că pentru tine este un întreg proces de creștere în toate ramurile. Ce te motivează? Care este motivația ta interioară, Ana? Păi, în primul rând, eu sunt un om perseverent, așa am fost de mic copil și indiferent de câte greutăți am avut, eu mi-am dorit să merg tot înainte și aceasta este motivația mea. Să merg înainte, să-mi descoper calea mea, drumul meu. Eu știu că este acolo undeva un drum pentru mine și probabil că nu mai este mult timp până când îl voi descoperi, dar am învățat să am răbdare și să nu pun presiune, pentru că atunci îl voi îndepărta de mine și nu îl voi apropia. Și atunci m-am lăsat cumva în mâinile divinității să-mi arate când este momentul potrivit pentru mine. Au fost perioade sau momente în care am primit și răspunsuri negative și poate mi-aș fi dorit foarte, foarte tare să primesc anumite lucruri. Păi mi-am dat seama că nu era pentru mine.
De ce? Pentru că am primit un semn de la univers că nu era pentru mine și că pentru mine este altceva mai bun pregătit. Și atunci am putut să accept cu ușurință și un răspuns negativ sau poate mai multe. Dar asta face parte din proces. Să nu te superi chiar și atunci când nu primești ceea ce tu crezi că este potrivit pentru tine, pentru că Dumnezeu, Universul sau indiferent cum îl numesc fiecare, nu contează asta, are ceva mai mult pentru tine mai mult decât știi tu acum și toate vor veni atunci când ești pregătit. Iar eu consider că mai am nevoie de pregătire și asta mă motivează să merg înainte. Atunci, procesul de învățare, dacă tu ai făcut cursuri, lucrezi unul la unul, citești, asculți filme, procesul de învățare nu se termină? Continuă? Din punctul meu de vedere, nu se termină niciodată. Toată viața avem ceva de învățat și am mai învățat un lucru foarte important în ultima perioadă, că dacă te oprești, tu nu rămâi acolo și de fapt scazi. Iar dacă vrei în continuare să crești, trebuie în continuare să investești în tine. Nu ai cum să rămâi, adică dacă eu am făcut cursuri și am ajuns aici, asta nu înseamnă că eu rămân aici. Eu pot să cobor treaptă cu treaptă, bineînțeles că nu pot să cobor la nivelul sub pământului, asta este clar, dar nici nu mai sunt în evoluție și asta mă motivează să merg mai departe și să fac cursuri, să fiu în grupuri de sprijin, să fac în continuare ședințe cu mentor, unul la unul, pentru că eu consider că este un lucru foarte bun pentru mine și viața mea, viitorul meu, cariera mea și tot ceea ce îmi doresc eu pentru mine. Super, Ana. Îmi poți spune ce este pentru tine un mindset de succes? Pentru că tu ai spus toată evoluția ta, ne-ai povestit atât de frumos, tot procesul tău, care este extraordinar. Crezi că mentalitatea pe care tu ai, adică mindset-ul pe care tu îl ai, este un mindset de succes? Cum crezi tu? Bineînțeles că este, dar mai poate fi dezvoltat și din acest motiv eu sunt în continuă creștere și îmi doresc să acumulez cât mai multe cunoștințe pentru a crește din ce în ce mai mult. Și asta mă ajută atât personal cât și profesional. Eu am aplicat tot ceea ce am învățat, mai puțin partea sufletească, bineînțeles, dar ce am învățat le-am aplicat și la muncă. Eu am din luna iulie o echipă nouă și rezultatele sunt uimitoare și de fiecare dată când noi avem o tablă și de fiecare dată, în fiecare zi când mergem la tablă, să spunem așa, câte 5 minute m-am simțit așa ca doamna profesoară și mi-am asumat responsabilitatea că eu sunt un lider și eu îi îndrum și eu am grijă dacă lucrurile funcționează bine sau nu și de mine contează ce se întâmplă. Energia mea contează dacă este bună sau nu. Ei simt dacă eu am temeri, ei simt dacă eu am încredere, ei simt tot ce se întâmplă cu mine. Și rugându-mă Universului să-mi dea putere, să-mi dea energie, să-mi dea inspirație, să-mi ofere toate lucrurile de care eu am nevoie pentru a-i coordona cât mai bine, lucrurile au funcționat și funcționează foarte bine. Sunt foarte uimită de rezultatele pe care le avem și bineînțeles că și șefii mei. Iar colegii sunt minunați. Felicitări! Ești o femeie extraordinară. Ești un exemplu dintre noi. Ce recomanda femeilor care își doresc să-și crească încrederea, să-și schimbe mindset-ul? Ce recomanda femeilor într-o frază scurtă? Să investească în ele. Spune? Să-și dea voie să investească în ele timp, energie și bani.
Sunt de acord și cu toate cursurile gratuite care vin, sunt și ele importante, dar dacă vrei ca creșterea ta să fie mai mare, să fie într-un timp mai scurt, este nevoie să ai ședințe 1-la-1 cu oricine își dorește fiecare, cu oricine rezonează din orice punct de vedere sau psiholog, orice, nu contează, dar să-și dea voie să facă lucrul ăsta. Nu este o rușine, ba mai mult te ajută pe tine și pe cei din jurul tău. Eu le-am spus și colegilor mei la muncă, schimbarea ești tu. Dacă vrei ca ceva să se schimbe în viața asta, în lumea asta, să fie o viață mai frumoasă și o lume mai frumoasă, să fie în armonie, trebuie să te schimbi tu prima dată și după aia ceilalți te vor urma. Exact. Dar nu poți să ceri ceva fără să oferi. Eu am învățat și asta de foarte mult timp și are legătură foarte mare la locuri de muncă. Nu poți să ceri dacă nu oferi. Prima dată oferă și după aia poți să ceri. Dacă tu ai făcut ceea ce este nevoie, poți să deschizi gura și să și ceri ceva. Nu există doar oferă sau doar primește. Există un schimb. Exact. Și ce am mai învățat în tot procesul ăsta, la fel este foarte important, nu toate greutățile și dificultățile care vin spre tine sunt ca să te doboare. Ele vin acolo cu niște lecții care tu trebuie să le înveți. Dar și pentru a învăța aceste lecții este un proces întreg. Poate să fie un proces mai îndelungat sau poate să fie un proces mai scurt, depinde de tine și de evoluția ta, cât de repede înveți lecțiile. Iar dacă nu le înveți, le vei primi de atâtea ori până când ai să le înveți. De aceea sunt oameni care se pot transforma într-un timp scurt și alți oameni care poate toată viața lor nu au făcut absolut nimic și se trezesc mai târziu și se întreabă, dar oare de ce? Dar fiecare cred că trebuie să fie asumat și să-și asume responsabilitatea pentru viața lor și să nu întrebe de ce, pentru că există un motiv în toate. Trebuie doar să-și dea voie să vadă motivul, să aibă încredere în ei, în mentori, în divinitate și să meargă tot înainte. Mai este o propoziție pe care eu am învățat-o, întotdeauna să încerci să găsești ce e bun în ce e rău. Este puțin mai greu de înțeles, probabil, dar exact ceea ce am spus mai devreme. Caută în toate problemele tale, în toate dificultățile tale, ceva bun de acolo și ai să vezi că, de fapt, lucrurile alea s-au întâmplat în viața ta ca tu să evoluezi. Până când nu faci acest exercițiu, nici nu ai să-ți dai seama. Așa este. Dragă Ana, îți mulțumesc cu recunoștință pentru aportul tău, pentru femeia care ești, pentru femeia care știu că poți deveni și ești deja pe cale, pentru drumul ăsta frumos pe care l-ai parcurs, pentru cuvintele spuse și izvorâte din cunoașterea ta și din experiență. Fetele care sunt lângă noi sunt încântate, dragile mele, sunteți încântate pentru că ochii cu care voi ne vedeți sunt ochi încântători. Nu ați putea vedea ceva frumos dacă voi n-ați fi frumoase înăuntru vostru. Așadar, ceea ce voi vedeți în mine și în Ana astăzi este ceea ce este în voi exact. Așa că puteți revedea ori de câte ori vreți acest interviu, însă ca și idee rămâneți cu ceea ce este baza, încrederea în noi, în Dumnezeu și în persoanele de lângă noi, schimbarea mentalității pentru a avea o viață în armonie și echilibru și împreună, de mânuță, cu cineva, drumul este mai ușor decât atunci când suntem singuri. Și cum ceea ce noi purtăm deasupra capului este o coroană, este coroana încrederii. Eu vă invit să o purtați în fiecare zi. Și când voi veți putea trăi extraordinar în mintea voastră, veți trăi extraordinar și în exterior. Așadar, dați-vă voie să fiți, cum îmi place mie să spun în grupurile private pe care le am,
unici, imperfecți și extraordinari. Pentru că de la unicitate pornește tot. Unicitatea înseamnă încrederea în calitățile și valorile noastre. Imperfecție este să ne acceptăm așa cum suntem, cu plusuri, cu minusuri și cu mai multe minusuri decât credem când dăm față în față cu noi în oglindă. Iar extraordinar este ceea ce noi putem face cu ceea ce avem, amplificând la maxim energia noastră. Pentru că totul este energie, totul este evoluție și totul este în continuă schimbare. Așadar, dragii noștri, dragele noastre, am simțit niște mesaje atât de frumoase în seara asta, fetele cochetele, doamnele cochetele, străluciți. Toate suntem strălucitoare, toate suntem minunate, toate suntem cochete, doar să ne dăm voie. Totul este un proces, poate unele sunt la început, altele sunt un pic mai departe, altele sunt și mai departe, însă așa cum spune draga mea Ana, îi spun draga mea pentru că e dragă tare și ea știe, procesul acesta al transformării și al evoluției este un proces continuu. Și îmi doresc să împărtășesc cu voi un secret. Pentru cei care ați crezut că școala se termină în clasa 12 sau, eu știu, după facultate sau după un master sau după ce ați terminat 10 clase, să știți că v-au mințit. Adevărata școală începe după ce noi terminăm studiul. Adevărata școală este viața. Și în această școală a vieții avem nevoie de profesori, avem nevoie de colegi, avem nevoie de persoane care să meargă pe același drum cu noi și care poate să ne arate aceleași lecții până când noi le învățăm. Dragana, simt că vrei să mai spui ceva. Ce-ți dorești să mai împărtășești cu femeile minunate? Eu consider că mai este ceva de spus, cred că foarte, foarte important, un lucru pe care și eu l-am descoperit de curând în acest proces, este că oricât de mult ai încercat să fugi de rădăcini, ele vin după tine și până tu nu te întorci acolo, nu ai cum să evoluezi. Așa că uitați-vă la voi, uitați-vă la rădăcinile voastre, întorceți-vă acolo, pentru că doar atunci când ai rădăcini stabile, poți merge mai departe cu încredere. Și asta mă refer la familie, la neam. De acolo puteți să vedeți foarte multe asemănări cu ceea ce trăiți voi și bineînțeles că este uimitor. Există foarte multe resurse care le puteți lua de acolo și este foarte, foarte important. Iar pe această cale, dacă mama mea va privi acest video, dacă cineva îl va arăta, pentru că dânsa nu are Facebook, nu are internet, dar există atât de multe resurse prin care poate ajunge la ea acest video. Vreau să-i spun că o iubesc foarte mult, mi-este dor de ea și că am ajuns să accept cu iubire tot ce am trăit împreună și acum știu că tot ce a făcut spre binele nostru suprem al familiei noastre. Și mulțumesc cu recunoștință că mi-a dat viață și că am devenit omul de care cu siguranță este mândră. Așa că, mami, te iubesc. Mami, de lacrime. Sper să te audă. M-am emoționat ca să vedeți că și noi, atât coach cât și coachii sau client, ne emoționăm. Să vedeți că nimica nu este realizat, că totul se întâmplă așa cum este potrivit și că, într-adevăr, pentru a avea aripi, avem nevoie de rădăcini. Și, dragii mei, dragile mele, rădăcinile sunt jumătate mama, jumătate tata. Indiferent cum sunt acele rădăcini, sunt rădăcinile voastre. Fără acele rădăcini prin care voi v-ați creat și ați crescut, nu am fi putut fi aici. Cinstiți-vă și onorați-vă rădăcinile, acceptați-le, vindecați ce este de vindecat, ca să puteți spune într-o bună zi, așa cum Ana Maria a spus: te iubesc, mama. Mama, eu știu că tu-l vezi,
Eu știu că știi că te iubesc, dar uite, să mai spun și eu. Și eu te iubesc, mamă. Suntem aici două femei care am vindecat relația cu mama prin multă muncă. Și odată ce am vindecat relația cu mama, am deblocat în viața noastră și am adus ceea ce este mai bun. Vă invităm cu drag să vă întoarceți la rădăcini, să vă întoarceți oglinda spre voi, să aveți curaj și încredere că se poate, să vă schimbați gândirea și să mergeți înainte, cu blândețe și bucurie. Pentru toate femeile unice, imperfecte și extraordinare și pentru toate mamele care într-o bună zi își doresc aceleași cuvinte să le audă. Și, dragi mame, dacă încă n-ați auzit aceste cuvinte, cum ar fi să le spuneți voi prima dată? Cum ar fi să vă dați voie să le spuneți voi prima dată copiilor voștri? Dacă încă n-ați făcut-o, dați-vă voie. Și veți aduce multă liniște și mult echilibru. Draga mea, m-am emoționat lângă tine, ești minunată, sunt mândră de tine și o spun, am vrut să spun cu capul sus, dar îmi venea să o spun în limba spaniolă, că aici așa de frumos sună, în limba română nu prea sună așa frumos cu capul sus, parcă. Acolo sunt niște credințe limitative care trebuie lucrate uneori ca să le scoatem. Sunt mândră de tine, fii tu mândră de tine, de ceea ce reușit să fii și de ceea ce vei deveni. Pentru că este doar începutul. Și mulțumesc familiei tale și special mamei tale că a creat o asemenea ființă minunată cu atâta iubire. Îți mulțumesc și eu. Vă îmbrățișăm cu drag. Îți mulțumesc pentru ghidarea ta, îți mulțumesc pentru prietenia ta, îți mulțumesc pentru faptul că te-am întâlnit, nu doar în online. Ești un om minunat și cu drag te recomand tuturor. Dar bineînțeles că fiecare alege cu cine vrea să lucreze, cu cine rezonează și ce e cel mai bun pentru el. Bineînțeles că le mulțumesc și tuturor colegilor cu care eu am lucrat până acum în toate grupurile. Sunt minunate și mi-au oferit foarte multă energie. Și asta mi-a dat încredere în mine să pot să merg mai departe pe drumul meu. De curând m-am apucat să scriu poezii, dar nu pentru că m-am gândit eu de astăzi vreau să scriu poezii. De-aia spuneam că trebuie să fie autentic. Poeziile mele sunt scrise din suflet, sunt cuvinte care vin pur și simplu, vin. Am început să-mi dau seama că sunt cuvinte care mi se plimbă prin cap și trebuie să le scriu atunci imediat, pentru că mai târziu s-ar putea să nu mai fie. Așa că fiți autentici și indiferent ceea ce scrie sau ceea ce faceți-o din tot sufletul, pentru că așa primiți voi inspirație. Doar așa poți atrage oamenii alături de tine dacă ești autentic și dacă îți simt emoțiile. Texte scrise sunt foarte multe, sunt peste tot, dar ceea ce e autentic rămâne și se simte. Eu am scris și o poezie. Da, eu am scris o poezie și despre faptul să nu-ți fie rușine să-ți cauți un mentor și nu am scris-o pentru tine, adică ți-o dedic ție, dar nu a fost scrisă cu intenția asta, a fost scrisă pentru toți acei oameni care simt rușine să meargă în această direcție. Am vrut să le ofer curaj, să le ofer încredere că este ceva normal în 2023 să te duci și să te cauți pentru bunăstarea ta, pentru evoluția ta. Și acesta este îndemnul meu către toți oamenii din lumea asta, indiferent de naționalitate, de limbă, de religie, să nu le fie rușine să intre în această dezvoltare personală.
este foarte importantă și aduce foarte multe beneficii atunci când îți dai voie să mergi și să urmezi acest proces. Draga mea, îți mulțumesc în numele tuturor persoanelor care aducem valoare în lume, în numele tuturor persoanelor, pentru că toți aducem părticica noastră, chiar dacă este mai mică în lume, avem acel loc, acel valoare pe care o putem aduce. Și în numele tuturor celor care sunt aici și care au adus și vor aduce, îți mulțumesc. Ești minunată, continuă și cu încredere în tine înainte. Pentru că putem reuși tot ceea ce ne propunem. Hai să ne luăm la revedere cu o inimioară. Stai să dacă îmi reușește. Nici nu știu dacă reușește. Stai, în partea asta sau în asta? Nu contează. Dragilor, tot ceea ce vine din inimă este autentic. Fiți autentice, unice, imperfecte și extraordinare. Vă îmbrățișăm cu drag. Seară minunată vă dorim. Vă pup! Pupici! Pupici!